Lasă. Nu trebuie să te rușinezi. Salut lume! Începem azi cu un clip clasic de pe net. Aș putea să jur că e printre favoritele mele. Ce mă, omule, tu mai ai și clipuri favorite? Mai bine uitați-vă voi. Aici! Bă, și domnul! Bă, țol, mă filmezi? Watch this, baby! Vai, ce și-o dat! Hai să mai vedem o dată. Așa-ți trebuie dacă ți încui toată ziua capul acasă cu buță, salam și pește. Lasă. Nu trebuie să te ascunzi. Nu trebuie să te rușinezi. De unde să plătesc atâția bani deodată? Dar cei de la MUC sunt și ei oameni. Îți vor doar binele. Pentru început. O să te părăsească nevasta. O să-ți vândă casa. O să te dea afară de la serviciu. O să-ți vândă copiii în Africa ca sclavi. O să te omoare și o să-ți vândă organele. Dar nu-i nimica. O să treci rapid peste asta. Hai că mai avem ceva. Fantastic, doamnelor și domnilor! Pentru prima dată în România, InStifter! Perea care vă permite să vă faceți orice freză vă doriți, datorită perilor mâncate pe margini și datorită granulelor care încă sunt în ea de la când s-au spălat covoarele, este incredibilă, fantastic! Și o puteți achiziționa la prețul de doar 150 de lei. Ați auzit bine? 150 de lei! InStifter este dotat cu o suprafață de lemn putredă pentru a vă asigura naturalețe și suplețe în momentul în care vă faceți frezele. De asemenea, are lipsă mai multe perii. Aceste perii sunt lipsă pentru a vă feri de vârtejuri. Astfel, InStifter vă va asigura niște freze permanente și inedite. Astăzi vă prezentăm un produs Mop Shop. Sunt gazda dumneavoastră Johnny Miolingi și vă prezentăm InStifter, un produs senzațional cu acest cotor de lemn putred care vă oferă aderență. Dar haideți să vedem cum funcționează. Pentru aceasta îl vă invita în scenă pe partenerul nostru Leo Mio Bay. Uitați, doamnelor și domnilor, ce păr mătăsos, ce păr lung are acest domn Leo. Haideți să vedem cum funcționează perea noastră InStifter în acest păr. Deci priviți, doamnelor și domnilor, cât de lin poate să acă perea pe el, cât de mult îi face freza, cum nu lasă niciun vârtej. Deci priviți, doamnelor și domnilor, este senzațional și încă un lucru, doar 150 de lei. Deci, priviți freza lui Leo, este incredibilă. Doar produsul nostru, InStifter, putea să o facă. Dar ce vă spun eu de asta? Haideți să ascultăm părerea unor persoane care au folosit deja produsul nostru. Folosesc InStifter de 2 săptămâni și pot să spun că până acum nu am mai văzut un astfel de produs. Felul în care trece prin părul meu, felul în care îmi lasă freza, este incredibil. Îl recomand cu foarte mare încredere tuturor persoanelor. Sunteți într-adevăr mulțumit de perea noastră InStifter? Foarte bine. Este perea aceasta pe placul dumneavoastră? Foarte mult. Credeți că această pere poate fi învinsă de un alt produs? Niciodată. Doamnelor și domnilor, sunați doar acum pentru a comanda incredibilul cotor de lemn. Sunați, iar în următoarele 5 minute veți primi incredibilă mini-stift. O perie care are încă toți dinții și care vă va asigura un periaj minunat. Are încă și mătreață. Deci imaginați-vă ce calitate primiți la un preț de doar 150 de lei. Ați auzit bine? 150 de lei. Doamnelor și domnilor, ați auzit bine. Vă prezentăm InStifter, produsul care veți primi dacă comandați InStifter la prețul special de doar 150 de lei.
Sunați în următoarele 5 secunde și veți primi Koi Crackerul. Este ustensila ideală ca să vă pocniți vecinul. Să vă demonstrez. Domnilor și domnilor, sunați pentru a primi Instifter, Mini Stifter și Koi Cracker. Doar pentru prețul senzațional de 150 de lei. Sunați acum la numărul afișat pe ecran până nu este prea târziu. Prea târziu! Mersi că v-ați uitat și la episodul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați clipul la prieteni pe Facebook și să ne mai lăsați câte un coment aici ca să ne amuzăm în următoarele emisiuni. Dacă aveți vreo propunere, e oricând binevenită. Hai pa, fraților! Când eram mici, am fost crescuți în butoi, iar acum a rămas alcoolul în noi. Ne jucam prin bostări și am dat de 7 foi, iar acum le avem tot timpul la noi. Umple mâinii la pământ, scot jointul ca să-i ridic. Îl aprind, prins în buze și trag câte un pic. Pică cerul peste mine, sau eu mă ridic la cer. S-a transformat instantaneu, tot cartierul în cărusel. Se învârte tot. Da, da. Lasă. Iar... Am uitat ce... Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Johnny Miolinci și astăzi... Cum vă simțiți de când folosiți speria noastră Instifter? În afară de faptul că râdeți ca așa. Priviți feța lui Leo! Este... Sunteți mulțumit de peria noastră Instifter? Foarte bine. Este într-adevăr pe placul dumneavoastră? Foarte mult. Credeți că poate fi împinsă de un alt Bă, da, imediat! Deci, priviți, doamnelor și domnilor, ce freză are Leo, cât de senzațională este, cât de frumoasă. Dar ce vă spun eu de asta? Fain început asta. Lasă, stai liniștit, nu trebuie să te rușinezi. Am cunoscut oameni. Și oameni. Sunteți într-adevăr mulțumiți de peria noastră Instifter? Foarte bine. Este într-adevăr pe placul dumneavoastră? Foarte mult. Credeți că poate fi împinsă de un alt produs? Niciodată. Sunați în următoarele 5 secunde și veți primi Koi Cracker. Este o stensilă care puteți bătea pe vecinul dumneavoastră. Să vă demonstrăm. Sunteți într-adevăr mulțumit de peria noastră Instifter? Sunteți într-adevăr mulțumit de peria noastră Instifter? Foarte bine. Este peria aceasta pe placul dumneavoastră? Foarte mult. Credeți că această perie poate fi împinsă de un alt produs? Niciodată. Bă, ce bă.